Așa, așa vrem să fie. Dai stânga-tu! Hai! Bine! Hai mai din braț, Aline! Și du-te acolo! Du-te acolo! Bravo! Uite capul! Cum e trecut capul? Ce face? Unde e trecut pas acolo? Hai, Aline, dai din brațe, du-te acolo! Direct! Stânga dreapta, stânga Aline! Hai, mă, dată! Și du-te! Du-te, mă, dată, cealaltă! Hai, mă, că nu mai poate, nu vezi! Așa, mă, da, luptă acolo pe el! Ce-a fost? A câtea, maestre? A câtea, du-te, Aline! Du-te, dată! Acolo, și, vini! Și lucrează acolo! Lucre, mă! Întoarce! Vrei! Du! Hai, Aline, hai că-i maestru minunat, ce-i rău? Haide, bagă stânga. Hai, Aline, stânga lungă! Înaintea lui. Și, mă! N-auzi, Aline? Du-te, mă, dă-mi țigă, gata, mea! Gata, mergi, mă! Acolo! Aline, dai drumul la brațe că-i gata meciul! Mă, dai drumul la brațe că-i gata meciul! Hai, serie! Dai drumul la serie! Fric! Stop! Rupe-i gâtul, mă, rupe-i gâtul! Greco-romane! Hai, Aline! Bravo, Beti! Bravo, Bravo! Bravo!